Ce faceți, oameni? Cum e viața voastră? Azi fac ceva ce aveam să fac de super mult timp. Mergem împreună, pentru că voiam cu mine, la un supermarket asiatic și... chiar voiam să merg de super mult timp. N-am fost niciodată la un supermarket asiatic, deși îmi place super mult mâncarea chinezească și fac destul de des. Dar pur și simplu, adică până acum am făcut chestii atât de complexe, gen am făcut, nu știu, niște orez și am făcut niște chestii destul de ușoare și ingredientele care îmi trebuiau pentru chestiile astea am putut să le găsesc și în supermarketuri obișnuite, dar vreau să fac ceva diferit azi. De fapt, voiam să fac chestia asta de mai mult timp și pentru asta îmi trebuie niște lucruri pe care le găsesc, cred, doar la supermarketul asiatic. Așa că azi mergeți cu mine și... sper să pot să filmez înăuntru. Dacă să pot să filmez, o să vedeți și voi toate chestiile alea faine. Dacă nu, o să vă arăt când ajung acasă ce am luat și de ce și chestii alea. Dar, înainte să mergem, trebuie să scoatem cățelul la plimbare, da? Whisky, mergem la plimbare? Ha? Mergem la plimbare, mă? Hai la plimbare, hai! Whisky, șezi. Șezi. Deci asta e ce am luat de la magazinul chinezesc, oriental, whatever. Asta e bambus, nu știu cum se traduce exact în română, dar e bambus în apă. Asta e ulei de susan. Am înțeles că e foarte puternic, nu am avut niciodată eu, sunt sigură că am mâncat pentru că am mai mâncat la restaurante chinezești și chestii, dar nu știu on its own, așa, ce gustare. Asta este vin chinezesc de gătit, care am înțeles că e super mișto. Nu știu, din nou, nu am mai luat niciodată vin din asta. Asta e doar o sticlă uriașă de sos de soia, double deluxe. Am auzit că lumea îi face reclamă și că e bun, nu știu. Semințe de susan. Asta se numește, dacă nu mă înșel, aici scrie Taifong, dar mie ce mi-a zis o tipă care este nativă din Hong Kong, mi-a zis că se numește Hong Furu, care, cum scrie și aici, este o pastă din fasole picantă, ușor picantă. Din nou, nici din asta n-am avut. Am luat foarte multe chestii pe care nu le-am mâncat niciodată. Sau, mă rog, să le folosesc eu într-o rețetă. Poate că le-am mâncat, dar nu să le folosesc eu într-o rețetă. În sfârșit, altceva ce știu. Astea sunt urechi de lemn, probabil că ați mâncat. Dacă ați mâncat vreodată la chineze sau, mă rog, măcar ați auzit de ele. Uitați să vadă. Urechi de lemn care, sincer, nu știam cum dracu să le găsesc pentru că se numesc fungus. Like, și astea sunt alte ciuperci uscate, shiitake. Și asta nu era în plan, dar mi s-a părut interesant și am zis măcar să văd cum e. E imitație de pui în curry, care este făcut cu, vedem aici, din gluten. De ce ceva în genul, cred că seitan? Da, nu știu. Hai, focusează. Sper să fie bun și dacă e bună să-l folosesc în rețeta de azi, să încălzesc sau ceva și să gust să văd cum e. Pentru că azi vreau să fac ceva. O să pun denumirea într-o secundă.
În caz vreau să fac o chestie, o să vă arăt, o să vă explic, o să vă alea. Am apa la fiert pentru orez și am pus ciupercile și alea și urechile de lemn. Ciupercile și urechile de lemn le-am pus la înmuiat în apă caldă. Dacă aveți timp, cel mai bine e să le puneți în apă la temperatura camerei. Din câte am citit eu, nu-mi dați în cap pe ce am citit eu, dar mi-e foame, așa că le-am pus în apă caldă să se facă mai repede. Ok, aici ignorați mizeria aici. Aici bambusul l-am spălat sub apă rece câteva secunde și acum îl lăsăm aici până trebuie să-l folosim. O să tai bucățile mai mari, bucăți mai mici, dar în rest, o să-l las cam așa, da, unele, de exemplu, asta de aici e foarte mare, așa că o să tai. Între timp o să facem omleta, pentru că facem orez prăjit, gen cu ou, în ghilimele, pentru că, vegan. Dar asta este, punem cam atâta făină, poate puțin mai mult. Nu știu, ochiometric. Nu știu eu cât cred și. Asta e făină din năut, care se folosește la omleta asta vegană și asta este elementul cheie din omleta asta, care este, de fapt amândouă sunt elemente cheie, dar mă rog. Sare neagră, care nu e neagră, după cum vedeți, e de fapt roză în realitate. Se vede gri pe cameră, dar e rozalie în realitate. Și nu merge să folosiți sare de Himalaya sau altfel de sare, credeți-mă. Asta îi dă, cum ar veni, gustul ăla de ou, oarecum. Și o să vedeți și din pungă, miroase efectiv a ou fiert. Și o să puneți ceva. Adică, chiar trebuie să aibă gust de ou. Nu puneți sare, cum a spune, doar ca să sărați ceva. Pun și niște drojdie nutrițional. Nu e obligatoriu, dar mie îmi place. Îi dă și un gust așa oarecum mai cheesy. Dar nu de ajuns încât să pară că e o omletă cu brânză, dar nu știu, nu se pare destul de mișto. Amestecați prafurile astea cu o furculiță, cu un tel din mic, ce vreți voi. Nu trebuie să fie cine știe ce, doar cum se amestecă cu apă. Da, frumos, elegant, cât de cât. Așa, punem apă. Și o să pun mai întâi mai puțină, ca să pot să amestec asta, să nu fie prea multe cocoloașe. E ok și dacă sunt, pentru că oricum o să se spargă în tigaie, dar așa, ca precauție, nu știu. Zic și eu! Și acum, efectiv, când încep să pui apa și amesteci, o să te lovească mirosul ăla de ou. Pentru unei oameni, și că e super nașpa mirosul ăsta, pentru mine nu. Adică, cred că e nașpa la început, pentru că nu ești obișnuit cu genul ăsta de miros. Nu-ți dai seama că ouăle de fapt miros așa. Dar sincer, adică chiar așa miroase un ou fiert tare. Adică, la modul cel mai serios, chiar așa mi se pare că miroase un ou fiert tare. Deci nu asta e consistența. Acum doar am amestecat ca să intre pudra aia și tot ce mai era acolo cât de cât. Consistența trebuie să fie ca la clătite americane. Așa mai grosuță, dar stil liquid. Gata și omleta, adică gata de prăjit, dar așa. Cam asta e consistența, vedeți că nu stă pe lingură deloc, pe lingură, doamne, o furculiță. Este foarte liquid, așa. Și acum mergem la partea de prăjit. Suntem la prăjit, am pus ulei cât să acopere fundul. Trebuie să puneți ceva mai mult ulei la rețeta asta. Trebuie să amestecați în omletă, destul de des dacă vreți să fie mai ușor de rupt, tăiat, whatever, pentru orez. Sau puteți să o faceți întreagă și să o tăiați după aia frumos. Dar eu o să fac așa. Trebuie să se facă mărunie ca să fie gata, gen. Și nu recomand, știu că gen orezul cu ou, în mod tradițional sau original sau whatever, se prăjește în ou, cum ar veni.
Am încercat varianta asta și cu omleta asta, dar n-a ieșit. Adică a fost ok, dar nu știu, mi s-a părut mult mai ok când am făcut omleta separat și după aia am... se lipește, eu am tigaie nașpa, dacă aveți tigaie bună, nu o să aveți problema asta, dar tigaie mea nașpa, așa că nu, trebuie să mă chinui un pic. Deci cam asta e, mă rog, consistența sau cum vreți să-i ziceți, la care trebuie să ajung ou, whatever, omleta, ce e asta. Și acum o să o pun deoparte și o să începem cu orezul. În niște apă, da, aici e doar apă, n-am pus ulei, am pus niște baby carrots și mazăre, după care o să punem orezul, ou și niște ceapă verde și sos de soia. Acum am pus 2 cepe verzi tocate bine, am pus ou și orezul tot peste legumele alea și un pic de ulei și o să amestec până se prăjește un pic, gen. Și cam mai e cu orezul, nu e foarte greu. Sos de soia pui cât vrei, pentru că, na, fiecare are gusturile lui și puneți cât vreți, nu contează. Să vă placă vouă. Avem aici tofu tăiat bucățele, un ardei, vreau să pun ardei, pasta aceea de care am vorbit mai devreme, 2 linguri de zahăr, o lingură jumătate de ulei de susan și 3 linguri de vin din acela de gătit. Și aici am apă, bambusul, sosul de soia, am praf de usturoi și praf de ghimbir, pentru că n-am avut întregi, din păcate. Adăugăm niște ghimbir și îl lăsăm aici să se, nu știu, să se amestece 30 de secunde. Adăugăm pasta de ciofie. Și trebuie să o desmembrați, nu știu cum vreau să-i zic, cu spatula, să amestecați cu mușela cilișa. După ce ați incorporat-o cu mușel, puneți și niște praf de usturoi și lăsați să se prăjească cam 1 minut, după care puneți și vinul. Am adăugat și percile și vinul și acum tot așa o să facem 1 minut, să lăsăm să se prăjească, după care tot o să fie la foc rapid. Partea asta nu o să pot să o filmez, pentru că trebuie să dăm căldura la cât de mult se poate, mă rog, focul, nu căldura. Dăm focul la cât de mult se poate, după aia adăugăm tofu, ce legume mai vreți voi, dacă vreți acum le puneți, uleiul de susan, zahărul și câtă soia aveți și bambusul și da, nu mai film după aia. Acum lăsăm, am făcut o greșeală, trebuia de fapt să dau focul la maxim pentru 2 minute și să amestec toate chestiile astea, dar fără apă, iar apoi să adaug apa, dar am uitat. Așa că, na, sper să iasă ok, acum doar lăsăm așa să fiarbă, whatever, în suc propriu, vreo 6 minute, mai amestecăm din când în când. După aia iar o să dăm focul la maxim, vreun minut și după aia iar mic până se evaporă cam toată apa. Și cam mai e. Am terminat cu mâncarea asta. Arată super mișto. O să pun o poză aici. Hai să vedem cum e. Ce să iau. Iau niște tofu și o ciupercă. Dacă pot să iau ciupercă. Încă rige. Este super bun. Deci chiar nu mă așteptam, adică credeam că o să iasă nașpa, pentru că, sincer să fiu, nu miroase grozav,
când faci chestia asta, dar are un gust super bun, n-am nimic de zis. Mă bucur super tare că am făcut. Acum, mă duc să mănânc.